Doamne, unde voi pleca să mă ascund de fața Ta și în care loc nu pot să știi? De mă voi urca în cer sau al morții colț de piele, de mă voi preface într-un pustiu. Doamne, Tu mă cercetezi de aproape și-mi cunoști gândul meu și starea mea. Știi când stau și când mă scol, iar când sufletul mi-e gol, eu primesc balsam din mâna Ta. Pe aripi de vântul chiar și așa va fi în zadar, te voi locui pe țări de oșan. Și acolo dreapta Ta o voi simți asupra mea și minunată e iubirea Ta. Doamne, Tu mă cercetezi de aproape și-mi cunoști gândul meu și starea mea. Știi când stau și când mă scol, iar când sufletul mi-e gol, eu primesc balsam din mâna Ta. Va rămâne mai pe sus pentru meritul nespus, căci lumina mea este Iisus. Eu te laud pe pământ, căci făptura Ta sunt, este aleasă pentru cerul sfânt. Doamne, Tu mă cercetezi. Doamne, Tu mă cercetezi de aproape și-mi cunoști gândul meu și starea mea. Știi când stau și când mă scol, iar când sufletul mi-e gol, eu primesc balsam din mâna Ta. De aceea-ți mulțumim și pe Tine te slăvim, alăturea cu Tine vrem să fim. Viața noastră o închinăm, noi pe Tine te înălțăm, de aceea noi te lăudăm. Doamne, Tu mă cercetezi de aproape și cu